de într-o situație. Dacă ar pune pe Timișoreana sclipici, cred că ar crește vânzările cu 100%. Da, deci... Să facă o sticlă așa conică, o sticlă conică cu ceva, cu ceva sclipici. Dar prin asta știi, nu, o sticlă mată, așa cum sunt unele sucuri, și să zică că avem ingrediente numai naturale, sunt produse la noi în țară. Da. Dar să mai pună ceva, n-ai din ăla medieval care dă cap la vă 2 sau 3 turi. Și dacă ar face și cu un top din ăla pop-up, pac, împărtești. Nu, dar pop-up cu chestiile alea la ambele părți și dacă ești cândat, o să dar nu mai nu știu, ai simțit parcă ar fi o petrecere la tine în gură, așa cumva. Fai, am desfăcut un top, o sticlă conică. Nu mai știm să apreciem. Nu mai știm să apreciem tradiții, nu mai știm să apreciem. Nu știm să consumăm valoarea unui lucru. Da, știm decât să consumăm. Nu mai știm nimic ce să am valoare, pentru că nu am trăit într-o lume ce ne invadează cu bani foarte mult scump. Dacă e să îi dai la un om, să-i zici: bă, ai un salariu de, să zicem, 30 de milioane. Zicem. Da. 30. Dar, așa, îi zici la un tip de liceu, da? Da. Care încă nu s-a confruntat cu realitatea și așa. Îi zici: bă, ai un salariu de 30 de milioane. 30 de milioane? Ce se face cu 30 de milioane? Primele nu sunt grele, pentru că se consumă pe toți, asta e clar. Nu-i vorba numai de asta, dar nici nu știe ce înseamnă aia să ai o valoare a lucrurilor. Pentru că tu ai impresia, deci am fost crescuți în lume care ai impresia că tot ce zboară se mănâncă. Deși porumbeau au gripa chiară. Da. Dar da, nu. Bine, deja mă vine spre chestia că încep să mă aturizez și trebuie să mă gătăm numai șburicul pământului în societate. Atunci ar trebui să-ți dai seama cum tot se poate să mori. Prima oară societatea trebuie să ne învețe că nu noi suntem buricul pământului. Nu, lăsând deoparte chestia asta. Asta trebuie să ne învețe. Nu, societatea nici nu-ți dă oportunitatea să vezi ceea ce înseamnă în societate. Să ai posibilitatea de a alege. Societatea marea ei majoritate îți arată un singur model. Manelism, s-o luăm așa. Dar nu manelism la modul de muzică și așa, care discutabil e. Da, genurile și cum e, cu somnul te poți căca. Dar e vorba de tot ceea ce înseamnă manelism ca și tendință și așa. Și societatea îți mai oferă posibilitatea să vezi și altceva, să vezi o chestie să te ajute să te dezvolți cultural, spiritual, până la urma urmei, că acum biserica, care a fi ea, discutabilă și așa, a ajuns să fie o bătaie de joc, pentru că religia în sine, dacă e să o iei la litera, este o chestie foarte interesantă. Numai că tot ceea ce înseamnă societatea nu te lasă să îți formezi o părere. Îți induce o idee pe care tu trebuie să o urmezi. Și dacă nu urmezi așa, nu înseamnă că nu e ok. Da, tu nu ești apt să locuiești. Bine, de aici ai păcat și pe cei care se dau superiori, mai cum ai zis, știi, se numim așa zis intelectuale ai societății. Bine. Care pe de-o parte știi acuză cum ne zici, pe de altă parte știi acuză și pe cei care... Nu, exact, de aia fac parte din curentul de manelism. Nu, dar ei acuză pe maneliști, ei sunt toate maneliști elevați. Tocmai, pentru că manelismul, până la urmă urme, nu este o chestie de că asculti o anumită muzică sau că te îmbraci în anumit fel sau așa, ci vorba de atitudinea ta față de de omul care vorbești. Exact, ăla e manelismul. Cum te comporți față de omul de lângă. Pentru că până la urmă nimeni nu dă 2 bani pe ce muzică asculti tu și cum căcat te îmbraci tu. Pentru că până la urmă poți te îmbraci în chiloți în cuii mei dacă... Dacă te simți bine și poți să-i faci pe celălalt să fie un tip să se simtă bine în jurul tău. Gandhi. Așa, ce-i cu ea? Să mă dau chiloți. Practic, să mă dau chiloți. Bine! Vă dăm exemplu clar.
Bine, dar... Nu, dar Gandhi a fost mesare. Chiloții lui sunt relativ. Iar care apare la multe regii de Angliei. Regina Angliei, el salută frumos, oficial. Vreo 50 de ani, nu mai vezi să chinia să moară pe mine. Asta e o altă chestie de ipocrizie. E o altă dovadă de ipocrizie. Pentru că noi trăim într-o lume ipocrizie. Am ajuns să dezvoltăm arta ipocriziei de un asemenea nivel, încât nici noi să nu ne mai dăm seama că sunt niște ipocrizi. Bine, politică. Politici internaționale și alte lucruri. Nu, deja îi spuneam chestia indusă, în general, în lume de politic corect. Da, hai să fim serioși. Asta ca să mai vorbim de, na, chestia, ca să mai vorbim cu rasismul și atâtaturile alea, că... Și așa bullshit, care n-are rost să documentăm. N-are rost că, până la urmă, sunt chestii filozofice. Și întotdeauna filozofia... Nu! Și care e chestia? Că bună dacă... Dacă nemții ar fi câștigat războiul, acum am fi vorbit altfel. Da. Pentru că, până la urmă, urme. Cel ce învinge scrie istoria, nu cel ce pierde. Deci poate oricine ar zice orice. Scrie istoria, dar totuși. Nu. Istoria e scrisă de mai mult. Și nu e bine să ai părerea. La mulțimea specială. Una de momentele respective, poate ne câștigă război. Eu aveam spate istorie mare și altă. Și naționalismul care venea cu ea. Au câștigat americanii război și au scris frumos istoria lor, toate filmele care au fost luase. Și chestia e că nu avea o istorie în spate care să vină să acopere. Dacă câștiga nemții război, tu nu vorbeai albul, dar tocmai omorai nemții, să erau cu arăta principală. Da, vreau să ziceam că cel ce câștigă război scrie istoria, nu contează oricine ar fi asta. Da, dar contează și modul în care le scrie istoria, că există mai multe moduri de a le scrie istoria. Este modul de a le scrie istoria în care noi recunoaște că mințim aici, dar de face că nu mințim ca să se facă drag. Asta e ipocrizia! Deci, nu, asta e ipocrizia mai frumoasă, ipocrizia mai râtă, e cea în care, nu, voi minți, sau chiar zicem adevărul. Da. Nu contează ce scrie în cartea de istorie, sau chiar ce râd. Da, contează ce zicem noi. Aia e ipocrizia chiar foarte simplă. Oricum, eu dat, dacă nemții ar fi câștigat războiul, McDonald's s-ar fi numit altcumva. Nu! Dacă nemții ar fi câștigat războiul, Holocaustul n-a mai fost existent. Cum a fost când turcii au câștigat războiul împotriva armenilor? Când turcii au exterminat o grămadă de armeni, mult mai mulți decât au exterminat nemții în perioada războiului ce... Bine, dar pe Islam așa rușor au mai mulți evrei decât nemții accidentali. Oricum, eu știu oamenii cu procentul de evrei. Se depășește la numărul total de evrei, se depășească pe cel mai mult de nemții. Nu, dar e vorba de diferență de 20 de ani între cele două chestii. Bine, și despre armeni nu se vorbește nimic. Orice s-a întâmplat. Bine, dacă Islam așa istoric... Auzi, dacă stai bine să te gândești, tot în ziua de astăzi, Dani, tot în ziua de astăzi depinde de o cifră pe hârtie. Până și tu ești o cifră pe hârtie. Tu ești o statistică. Tu nu reprezinti nici măcar 1%. Deja citesc de Stalin. Moartea unui om e tragedie, moartea milioane e o statistică. Da. Adică da, s-o cifră să putem să ne curățăm câmpurile de bine cu oameni, că americanii sunt aliații noștri, o să facă filme care să zică că noi eram buni pe perioada aia. Tot ce facem noi e să vindem o idee. Să vindem o idee ca să reușim să trecem mai departe, să mergem cu succes, să trecem peste un pas, peste un șir. Dar ce avem nevoie de ce aici? Când mergi cu cineva în oraș și toți din jurul tău consumă Pex, normal că o să ții și tu Pex. O să ții Timișorana la Alpă. Dar de ce avem nevoie de acea idee? Nu știu de ce avem nevoie. Tocmai pentru ca să simțim că facem parte dintr-un... nu știu, un grup dintr-un ăsta. Totuși omul e o ființă socială. Deci atunci